mă bucur de libertate. Da, dar numai cu ea te-ai prietenoasă, sunt foarte friendly, sunt foarte sociabilă. Și în perioada asta, da, cunosc oamenii, descoper, niciodată nu, adică mi se întâmplă pur și simplu. Păi da, important este dacă lași să vină în viața ta cineva sau ai pus o barieră, dom'le, vreau să mă distrez. Știi că mai sunt și... Lăsați copiii să vină la mine. Sunt și situații astea. Bă, anul ăsta nu vreau. Și dacă nu ești chiar, nu ești disponibil, nici nu reușești să te... E un an sabatic, emoțional. Da. Sălbatic, pardon. Da, sunt sigură că ce este al meu e pus deoparte. De ce oamenii au impresia că eu sunt disperată să mă mărit să fac copil? Nu-mi doresc lucrurile astea. N-am întâlnit încă omul care să mă facă să-mi doresc lucrurile astea.